Deși înconjurat de păduri, la începutul secolului 20, când orașul a început să se dezvolte, locuitorii orașului au simțit nevoia unui loc de promenadă cu alei și vegetație după moda apuseană. Așa că, pe Maidanul plin de noroi, unde se adunau căruțele care aduceau marfă pentru comercianții orașului, în anul 1930 s-a construit primul parc din Brașov. În 1991 au fost aduse la Brașov și înmormântate în cimitirul Bisericii Sfântul Nicolae osemintele marelui diplomat român, mort în exil, Nicolae Titulescu. În cinstea memoriei lui, în parcul din centrul orașului a fost dezvelită și statuia fostului om politic. Brașovul mai este cunoscut ca orașul de la poalele Tâmpei, muntele care a vegheat așezarea de la primele ei semne de viață. Urcușul până în vârful muntelui nu este greu, o plimbare de plăcere cu care brașovenii sunt deja obișnuiți. Turistul grăbit sau neobișnuit să ia în piept potecile munților poate ajunge în câteva minute cu telecabina. De acolo, de la 955 de metri, orașul se dezvăluie cu cartierele lui noi și vechi până în cele mai tainice colțuri. Coborârea este mai ușoară, așa că serpentinele drumului vechi te îmbie să o iei la pas. Din loc în loc răsar bănci construite din piatră încă de pe vremea bunicilor. Cele mai căutate locuri de plimbare rămân însă și azi aleile de la baza muntelui. Înainte de război, în chioșcurile din preajma apeductului, în fiecare duminică, cânta fanfara. Azi au rămas doar chioșcurile și restaurantul unde oamenii se opresc să guste din bucatele gătite din vânat și să bea un vin bun. Acum 25 de ani, pe cealaltă latură a Tâmpei se deschidea între păduri Valea Cetății, cu poieni în care din primăvară și până la căderea zăpezii era un rai al florilor de câmp. Aproape sub coasta muntelui răsărea cabana Iepure. Localnicii își amintesc că aprovizionarea cabanei se făcea cu ajutorul măgarilor care urcau Valea Răcădăului încărcați cu marfă. Pe coastele abrupte mai era și o pistă de motocross. Între anii 1980 și 1986, aici s-a ridicat cel mai tânăr și modern cartier al Brașovului. Cele două bulevarde sunt încadrate de blocuri cochete cu arhitectură aparte, șarpantele și mansardele amintind de cabanele de la munte. În Răcădău există acum peste 5.000 de locuințe, toate cu confort deosebit, foarte cochete și bine cotate pe piața imobiliară. Biserica Constantin și Elena, ridicată după căderea comunismului, domină cartierul liniștit dintre păduri. Cartierul a devenit însă faimos în ultimii 10 ani din cauza urșilor. Televiziuni din toată lumea, CNN, BBC sau Deutsche Welle au difuzat reportaje despre familii întregi de urși pașnici care coboară la lăsarea serii din păduri și vara și iarna pentru a-și lua masa la platformele de gunoi dintre blocuri.
Cel mai mult le plac resturile de iaurt cu fructe și dulciurile, după care scotocesc cu atenție prin containere. Autocarele pline cu turiști vin noaptea în Răcădău, special pentru ca oamenii să poată filma sau fotografia la lumina farurilor acest fenomen unic. Blițurile îi enervează adesea pe urși care pot deveni violenți, de aceea autoritățile au interzis din acest an vizitele turistice la urși.